Salut și bine v-am găsit la un nou episod de Roblox. Și eu sunt aici. Și fugi. Ce Dar naiba? serios că chiar când vroiam să facem intro-ul. Se pare că da. Na, bun, hai să... Ne alegem una unde să fie... Astăzi ne jucăm un minunat Tycoon în 2 playeri. Da. Dar trebuie să găsim unul care nu... Unul care să fie 2 locuri libere pentru amândoi. Am prins viteză. Doar eu am un pic de lag. Nu mai am. Fighter. What? Nu vezi că nu te duc la asta. Te duc la asta că e prost și ăsta ne omoră. Ăsta iar să ne omoare. Uite-mă! Lasă că te răzbun. Te-am răzbunat. Mersi, Flori. Bun, în orice caz, hai să ne jucăm Tycoon-ul ăsta. Unde naiba putem să ne ducem și noi? Mai încolo. Trebuie să spună puii mei pe chat să dea cineva live. Că n-am chef acum. Dar chiar... Vezi la galben. Că nu e nimeni acolo. Vină după mine. Dacă vine cineva înainte noastră, eu jur că mor. Ok. Aici ai gol? Cred că da. Da, îi. Bun, e gol pentru amândoi. Vrei să fii constructor sau Sau ce? sau luptător? Luptător. Prea târziu. Dar... De ce? De aia. Bine, Bun, dai, voi arme. Tu ai butoanele cu mov și eu am butoanele cu roșu, bine? Eu gen am armele și tu ai tot restul. Și cum fac banii? Uite un portal. What the fuck? E o chestie care te duce în... Cum cumpăr dropere? De unde cumpăr dropere? De unde cumpăr dropere? Stai un pic. Uite, alerg pe bandă. Uite aici e primul free. L-am luat eu? Nu naiba l-am luat eu. Eu sunt fighter. Ia stai un pic. Nu mai înțeleg nimica. Deci eu. Eu de unde cumpăr? Eu am niște bani. E a meu, că eu sunt cu roșu, ai uitat. A tău e un pic mai încolo, cred. Dar nu trebuia să fie al tău acolo, gen, că acolo scrie... Ăsta e a tău, gen. Asta și tu ai unul a tău. Gen, eu am un... Unde e ăla? Tu E stai aici. aici, tu bagi la astea. Unul bagă salut. Hai să te omorâm. Ăla-i Dani, de la noi din clasă. Serios. Te-a omorât Albert. Na, hai că ai niște bani aici, să corectez. Să zic că facem un video. A venit aici și l-ai omorât. Știu. Eu am butoanele cu roșu. Dar tot arme am să fac. Ce vrei, un pistol sau o minge de fară? Stai că a venit una la noi. Vrea să mă bată. Dar am mai puțin de jumate de viață, că m-a luat prin surprindere. Uite mă, fuge mă. Dar bine că acum fuge. Face și Dani pe TikTok, cică. Da, parcă văd că minte. Că tot timpul ne minte, tot timpul. Da. Hai, dai. Stai că îmi strâng pentru un pistol și o omor. Bun. Dai. Ne-a furat!
Dai. ea, fugi pe ea. Cerc. Iau pistolul. Dar bine că nu nimeresc. Dar cât de rapid ești, mă? Uite-mă la el. Slalom. Nu mă las până nu omor. Ia, du-te de aici. Uite, ești proastă. Nu te mai văd. Dar ce caută mă asta la noi, mă? O să zici ce dracu. Ce Ce dărăchiu. Hai că Treci încoace, mă, proastă. gata. Dă-i la Dani. Dar-mi fură toți viteza. Uite, a murit. Bun. Ne omoră și el. Mersi că mai răzbun. Cu plăcere. Ufrip. Ufrip. Luăm o minge de plajă? Da, de ce nu? Uite, mi s-au făcut și banii între timp. Cât m-am chinuit să o bat pe aia. Uite. Îți place? Poți să o arunci. Lol. E de damage, vreau să văd. Da, chiar pot să iau înapoi. Stai un pic, vreau să văd dacă dă damage. Stai un pic pe loc. Bine. Dar nu te mai rostogoli, ce? Eu nu mă rostogolesc. Nu tu. Ziceam de minge, doamne. Lol. Hai, arunc-o. Wow, uite cum face. Pot să o arunc. Ok, deci dacă arunc mingea... Ai pierdut pentru tema. Ei, vreau să încerc să... Nu ne putem omorâ între noi. Bun. Asta e bine și bine de știut. Trebuie să mai iau ceva aici. Bun, mi-am terminat cu dropperele. Acum mi-au arme și nebunii. Unde scrie câți bani am? Sus. Ah, da. N-am de... What? Ce? Eu am cumpărat cumva o chestie pentru tine? Dar poți. În spate, gen. Ce e asta? Eu pot să upgradez conveyorul tău, să fie mai rapid. Ia, upgradezi și tu. Câți bani ai? Eu ți-am upgradat aici. Uite, Bine, și-am pus dăm bara și chestia asta, dăm și chestia asta. Bine. Că e numai 10 lei. Mersi. Să fie mai rapid, știi? Oricum, o să... Iar au venit. Astăzi cred că o să completăm acest minunat tăi. Bă, ce naiba iară? Ia, du-te de ieșa. Nu mai merge să cumpăr lucruri. Ce nu merge să dau în ea? Da, mă, Nia, mă, faci. Da, cu pistolul dacă poți, na. Și unde s-a dus acum? Nu știu. Îți dai seama că butoanele astea plutesc, nu? Da, și îți dai seama că eu nu mai pot să cumpăr lucruri, nu? Poți să cumperi la mine? Da, pe mine nu mă lasă să cumpăr. Dar ce naiba iar au venit? Am bani să cumpăr, ce are? Au venit prosta aia iară. Pe tine te lasă să cumperi. Da. Pe mine nu. Păi la tine sunt butoanele roșii. Da, Fer. da, dar nu mă lasă. A mele sunt butoanele roșii, mă. Da, dar... Uite, aici, nu trebuie să-mi cumpăr dropper. Și Cine ce mai naiba dă trebuie? mine? Uite, mă, prosta aia dă în noi cu ceva. E pe un buton acolo. Dă, mă, în ea, mă. Uite, ți-am cumpărat cu mov. Uite, mă, dă mine, mă. Sau cred că eu pot să cumpăr doar butoanele mov și tu doar alea roșii. Da, mă. De ce naiba mai închis aici? Am cumpărat perete. Înțeleg. Am cumpărat perete, zid. Zid, perete, tot aia e, nu? Probabil. Mă enervează lacune, prost. Cumpără chestiile roșii. Ia, încearcă să dai în mine în timp ce sunt sub tine. Cumpărarea roșii. Eu dau un continuu în ea, că mă enervează. Se face parcurs pe butoane. Bine, dar las-o. Nu o las. De ce? Dă noi de acolo de sus. Ia dă-te în pui mei.
Cumpăr alea roșii. Deci eu am voie să cumpăr doar butoanele mov și tu doar alea roșii. Da. Eu sunt luptătorul, tu ești builderul. Adică tu construiești. Mai Iau și arme de la tine. tup tup tep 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 tup tup tep tep Uite. Mai cumpărăm la ăsta. Stai. Asta zice că vrea pace. Dar nu mai intra la noi în bază dacă vrei pace. O, ce asta? Nu. Unde-i? Unde-i ca să-i dau? Vreau să-i dau una. Am cumpărat o chestie. Niște scări. A? Hai cu Albert până jos. Da, nu acum. Ba da, pentru că vă dau să mâncați și lubeniță. Da. Albert, l-am sunat pe tati. Numesc că pot să-ți dau orice. Așa că eu am crezut că tu ai restricții alimentare, știi? Nu am restricție, dar nu vreau să mănânc mult. Bine, dar lubeniță poți să mănânci. Mi s-a zis că destul cam... Da, am înțeles. Dar lubenița nu îngrașă, tu știi, n-are aport caloric, Știu. da? Acum avem dedicat. În momentul ăsta nu vreau să mănânc. Nu vrei? Un pic mai târziu. Bine, atunci când vei veni tu și fătau, bun? Deci tăiem sau nu partea asta? Nu tăiem. Adică trebuie să vadă oamenii tot video, nu? Așa e oameni buni. Ziceți-mi în comentarii dacă da sau nu. Dacă vrei să face video lung, o tăiem. Asta e. Nu cred că facem. Cum? Aud ningi. Dar cumpără și tu alea roșii. Imediat. Încă e aia la noi în bază. Dar pleacă, Ce fată. naiba? Ia. Dă-n proastă asta, mă. Dă-n proastă. Putem să blocăm cumva USA. Nu știu, ar fi fain. Să putem bloca. Ce mă, și mai și se duce pe toate butoanele. Las că intrăm și noi la tine în bază când avem chestia aia. Cumpără și tu toate roșii. Am luat un skateboard. Da, dar Așa cumpără că cât de multe lucruri Eu roșii. nu mă las să iau skateboard-ul. Mi-am luat mare țeacă. Poate e păcuit. Poate e mare țeacă. Poate e păcuit. Încă îi aici. Lasă-mi pui mei. Nu mă las până nu omor. Ok. Unde? Mi s-a scris gât în loc de ghet. Corectorul ăla e foarte enervant. Numai să nu mai au nimica. Stai. Inventory. Oh my god. Unde-i fat? Dar nu pot să o omor pe asta.
dai. E că mi-am luat skateboard-ul. A intrat și Dani. Îți dau pe skateboard. Salută-ne abonații. Press here to destroy skateboard. Crai. La Dani îi se hazurează tot. Am distrus skateboard. Dar tu vezi ce skin de noob are Dani. Nu care skin de noob. Pleacă ghi aici, fată. Mâna cu pistolul la Dani. Tu l-ai la prieten, îl bagi la prieten pe Dani. Nu pot, încă că nu am spațiu, primul rând. Vrei ceva care mi dă viață? Da. Uite că mi-am luat. Și dacă e ceva, putem să Bă, ne băgăm pe ea nu și... stă! Bine. Durează mult să încarc ăsta. O las că care arc și de-astea. Ciudat cântec. Nu pot să deschid inventarul. Vrei să mă joc snache? Pentru că chiar acolo e pătratul ăla invizibil care oprește și dă pe pauză înregistrarea. Și asta e naspa. Tu ai ieșit din joc? Nu pe joc, dar E alt e un minigame pe jocul ăsta. Putea să zici că e un minigame într-un minigame. Mă duc să bat Dar e oameni. buguit. Adică când ajung foarte departe mă omoară ăștia. Am reușit să deschid inventarul. Ce tare, un skateboard. Pot să merg pe el? Cred că dacă e un skateboard poți. Da, l-am luat eu. Mă duc la oameni să-i omor. Chiar dacă normal trebuie să construiesc chestii. Am stat o oră pe jocul ăsta? Nu am stat o oră. Ba da.
Bă, vedem de cât timp, vedem cât ține filmarea. Dar nu cred că ține chiar o oră. Vreau să fim serioși. Dacă este așa, poate facem live stream. Sau îl punem pe premieră. Am vrut să intru în baza lui Dani, dar cumva au făcut să-i omoare pe oameni când trec. Dar nu știu cum. Îți place skateboard-ul? Ce skateboard. Păi avem skateboard. Eu, ăla. E un skateboard. Ce să-mi fac, ce să-mi placă la un skateboard? Blord. Board. Skateboard. Blord. Blord. Am băgat un portal. Ia, eu pot să construiesc și în portalul ăsta. Da, costă 1 milion. Hai de capul și de zilele mele. Nu mă lasă să mă pun pe skateboard. Ne. Am băgat și în alt portal. Curioasă de cât timp filmăm. Nu știu, hai să facem mai multe episoade, gen. Și să vedem. Da, le punem pe părți. Partea 1, partea 2, partea 3, partea 100, partea 1000. Da, adică e lung. Hai să vedem. 1 minut o parte. Hai să lăsăm videoul acesta așa. Și o să... Vino aici să facem intro-ul de sfârșit. Și... na. Bun, și cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați. Pa!